Bună dimineața! Nu știu cât de mult se vede. Nu știu cât de bună e. Se vede. Este 5 dimineața. Este ora 5 dimineața și urcăm spre Postăvaru. Gata. Total pregătiți. Foarte încântat sunt, n-am ce spune. Mergem, parcăm și începem urcarea cu plăcile în spate să prindem răsăritul sus pe vârful Postăvaru. Să vedem unde ajungem. Avem frontale, tot ce trebuie. Suntem odihniți, fresh. Naiba, am dormit 3 ore. Bă, mergem așa, încredere. Gata, fresh! Revenim pe parcurs cu informații. Și așa începe urcarea. Ne-am echipat, avem placa în spate, buci în spate. Gata? Hai copii! E 6 și 18 și suntem la telescaun plecare. Telescaunul Ruia se numește. La telescaunul Ruia. Plecare. Da, mă, da, de unde pleacă telescaunul. Bă, sunt mort. Avem și cameră, avem lumină. Băieți. Mamă, ce tare să vede cu lumina asta. Radule, nu mai vin altă dată cu tine. Mulțumesc că m-ai luat. Am trecut acum de lac. Aici în spatele meu e lacul. Greu, 6:30. O oră ne-a luat până aici, mai avem vreo 15 minute până la Postăvaru, cred că ne oprim acolo, că nu se mai poate. Orice condiții fizice ai avea, nu se compară cu urcarea asta cu placa în spate, e extraordinar de greu. Trăiam cu impresia că am condiții fizică bună, dar nu e așa. Greu aici. Hai că ne auzim de la Postăvaru. Încă ceva merită view. Nu știu ce să vede pe cameră, dar peisajul e extraordinar, se vede Poiana, Brașovul. Da. Băi, ce liniște și frumoase. Este 7 dimineața și am ajuns la cabana Postăvaru și ne-am luat și un ceai de aici să ne încălzim. Super grea această urcare, dar a meritat. Așteptăm răsăritul, la 7:30 e răsăritul. Frumos. Să anunț o zi minunată. E greu, ai vreo 3 porțiuni mai grele, dar e ok. Dacă mergi încet așa și menții un ritm, și pe porțiunile grele merge în diagonală, e super.
Deși 8 dimineața posibil să fie finalul videoului de astăzi. Am filmat și eu și Radu la prima coborâre, avem content. Nu mai luăm niciun rucsac, mai iau Maxul cu mine, poate mai tragem niște cadre, dar restul zilei doar ne dăm. Ce zici, Radule? Asta voiai să auzi. Hai să ne dăm. Vreau doar să mă dau, nu mai vreau camere, nu mai vreau rucsaci, bețe, cărat, gata, doar ne dăm. Doar ne dăm. Prima coborâre și prima urcare, oh. Am făcut prima urcare, prima coborâre, aia a fost. Superb, superb. Băi, ești nebun? 8 dimineața deja 2 fete se duc la gondolă. Urcă, mă, urcă. Ce? Pile și relații. A, pile. Ai stat în Brașov atâția ani degeaba, Radule, că nu intrăm și noi în față la gondolă pe o pilă. Se mai schimbă pilele, mă. Nu, mă, că nu încurajez asta, nu-s de acord cu asta. Ai dat vreo 2-3 turi acum. Bă, aș fi dat, dar gata, nu o mai lungim. Hai, pa, pa! Abonați-vă, dați un like, apăsați pe clopoțel. Încep să postez din nou mai des. Pa! Are învia Ștefan.